Determinați cardinal de A, unde A egal cu... Deci cardinal de A, card de A egal cu cine? Unde A, A egal, egal cu... X aparține lui Z stelat. Mulțimea, da, acelor X care aparține lui Z, Z stelat. Stăluță, proprietatea că modul de 3x minus 5 3x minus 5 este mai mic decât 6. Deci găsim toți x și din z pentru care modul din 3x minus 5 mai mic ca 6. De fapt trebuie de rezolvat în ecuația asta, da? Da. Deci, hai să zici, dacă avem de 3x minus 5 mai mic ca 6, da? Da. Cum s-ar proceda în mod normal? Deci, știm așa, că modul din x este egal cu acolo x, dacă x e mai mare sau de 0, și egal cu minus x, dacă x e negativ. Adică, modulul dintr-un număr pozitiv, că las așa, dacă este... Dacă e pozitiv, lasă așa. Dacă e negativ, îi schimbă semnul și îl faci pozitiv. Da. Deci modulul e totdeauna un număr pozitiv. Deci modulul este un număr definit, e funcție definită pe el cu valori în el pus. Deci valoarea unui modul, funcției modul, valoarea funcției modul, totdeauna un număr pozitiv. Ei, deci rămâne așa dacă acel ceva e pozitiv, indiferent ce întrebare. Cu alte cuvinte, tradus ar trebui să zicem așa. Modul din 3x minus 5 egal cu acolo. Egal cu 3x minus 5. Dacă 3x minus 5 e mai mare egal cu 0. Și egal cu minus pe lângă 3x minus 5. Minus 3x plus 5. Dacă 3x minus 5 e negativ. Da? Mai mic ca 0. Ei, acest lucru s-ar traduce echivalent acolade cu 3x minus 5 dacă 3x minus 5 e mai mare decât 0, mai mare decât x mai mare decât 5 pe 3. Deci x aparține la 5 pe 3 închis, da? La plus infinit și egal cu minus 3x plus 5 dacă 3x minus, adică x mai mic, x aparține la minus infinit până la 5 pe 3 deschis. Vezi? În felul ăsta am explicitat modulul. Deci în clipa asta am explicitat modulul. Eu acum insist aici că la urma urmei, ca să nu mai scriu toate chestia asta, pot să fac tabelul de variație a funcției în chipul că am o funcție f de x. F de x cu legea 3x minus 5. Funcția de gradul 1. Da. E definită pe el, cu valori în el, dar nu știu, supărare. Și fac tabelul de variație a semnului. Adică vreau să văd y-urile, cei care apar după legea asta. Undeva x și deci vin la minus infinit la plus infinit. Și 5 pe 3, în dreptul lui 5 pe 3 am 0. Că imaginea, cum s-a obținut 5 pe 3? Gândit, egal cu 0. Adică y-urile da. Egal cu 0. Deci 3x minus 5 și e un x pe aici 0 cel mai rapid și vezi că 0 imaginea este negativ, deci minus mai rapid nu mai ești negativ și pe aici obții y pozitiv. Și atunci, uite cât de simplu explicitarea. În loc să spui egal cu rușiuțe în ecuație, da. Zici așa. Când x aparține de la minus infinit la 5 pe 3, da, de la minus până la 5 pe 3. Da. Modul din 3x minus 5 este egal fiind negativă expresia de întrebare, trebuie să schimb celul. Egal cu minus 3x plus 5. Ce spune? Acolo unde e negativ, îi schimbăm semnul. Modulul îl transformă, devine pozitiv, nu? Deci vine minus 3x plus 5. Și eu aș spune așa, pentru x aparține minus infinit 5 pe 3, in ecuația, in ecuația aia putut. Da. In devine. Devine, două puncte. Modul mai mic ca 6. Adică în loc de modul ce spui? Minus 3x plus 5 mai mic ca 6.
Credeam 5. Ceea ce este echivalent, va spune că minus 3x mai mic decât 1, adică x mai mare decât minus 1 pe 3, nu? Se schimbă sensul. Da. Minus 1 pe 3. Adică x aparține intervalului mai mare, a fost inegalitate strictă, x strict, da? Deschis, minus 1 pe 3, la plus infinit. X aparține minus 1 pe 3 la plus infinit. Și acum aveam că X aparține de sub de la minus infinit la 5 pe 3. La 5 pe 3. Și vedem zona comună. Am la 5 pe 3 închis. Eu, egalitatea o pot spune aici sus, da, sau din coace. N-am importanță. Eu iau totdeauna dreapta închis. Și acum, zona comună pentru prima inecuație este de la care? Minus 1 pe 3 până la 5 pe 3. Da? Da. Deci X aparține de la minus 1 pe 3 deschis, 1 pe 3 deschis, la 5 pe 3 închis. Cu asta am rezolvat inecuația pe primul caz. Când am văzut că X e la minus infinit 5 pe 3. Cazul 1. Cazul 2. X și aparține acum de la 5 pe 3 deschis la plus infinit. Inecuația devine. Deci, vezi ce fac eu acum? Am făcut semnul și nu mai trec cu explicitarea pe timpul. Știu sigur că acolo unii pozitiv rămâne așa. Inecuația devine, adică 3x minus 5 mai mica 6. Echivalent cu 3x mai mica 1 mai mica 6 plus 5, 11. 11, da? Ai decât 11. Adică X aparține la minus infinit la cât? La 11 pe 3. 11 pe 3. Dar noi cu ce avem... X? Aici lucrăm, în zona asta. Scriem de resul, dar știm că nici lor le-am spus. Vă vreau de la 5 pe 3. La plus infinit. Să închideți paranteza de la 11 pe 3. Da. Aici, 5 pe 3 la plus infinit. Și care este zona comună? 5 pe 3 înseamnă 2,2 între și... De la 5 pe 3 la 11 pe 3. Dar suntem 11 pe 3, da, 3 și ceva. Da, e bine, corect. Deci rezultă că X aparține de la 5 pe 3 la 11 pe 3. 5 pe 3 a fost deschis și 11 pe 3 tot deschis, da? Da. Asta e a doua soluție. Și final, înseamnă de unul celor două soluții. Deci final spune, X aparține de la minus 1 pe 3 la 5 pe 3 închis, reunit cu 5 pe 3 deschis, 5 pe 3 deschis la 11 pe 3. Și în final, se leagă foarte bine, că e și închis de pace deschis, face minus 1 pe 3, minus 1 pe 3 la 11 pe 3, da? Da. 11 pe 3. Și am rezolvat. Asta este soluția în ecuație de mai sus. Eu aș fi făcut-o și într-un alt mod. Dacă ar fi vreodată modul din X mai mic ca 3, înseamnă că X-ul ăsta e cuprins între minus 3 și 3, da? Asta e traducerea. În cazul meu, nu e X, ci 3X minus 5. Da. Și atunci s-ar fi tradus, s-ar fi transcris inegalitatea aceea în forma următoare. 6 mai mic decât 3x minus 5 mai mic decât minus 6. Da. Minus 6 mai mic decât 3x minus 5 mai mic decât 6. Decât 6. Adunăm 5. Adunăm 5 în ambii membri. Și ar veni minus 1 mai mic decât 3x mai mic decât 11. 11. Adică împărțim de 3. Minus 1 pe 3 mai mic. Deci X aparține minus 1 pe 3 la 11 pe 3. Terminat cu răbdă. Mult mai ușor. Da. Asta e chestie de viteză foarte mare. Unul care pierde timpul și o răia așa și unul care deodată face chestia asta. Da? Da. Sigur că câștigă foarte mult ca timp. Și rămâne timp să gândească la altceva. Dar eu am prezentat-o și clasic, ai văzut și explicitarea modulului și nu știu ce. O viteză mai mare este atunci când faci semnul și o iei pe intervale.
Pentru că dacă o să ai o inecuație cu mai mulți moduli, lucrurile se complică, trebuie să faci semnul pentru fiecare în parte. Da. Adică, iată. Și acum trebuie să vedem întregi ca să răspund la problemă. Nu? Știi că era vorba de toți întregii. A, da. Dintre minus 1 pe 3 și 11 pe 3, din zesteluța, adică fără 0. Da, fără 0. Adică 1 ar fi... Fără... Da. 1, 2 și 3. Da. Câte elemente ai? 1, 2, 3. 3 elemente. Cardinal de A e cu 3. Răspunsul la tot probleme și tot. Acestea sunt numele 3 din zona asta. Și spuneam că în condițiile în care o să ai de rezolvat o ecuație cu mai mulți moduli sau inecuații, atunci lucrurile se complică. Că nu mai poți face așa din varianta asta, că ai mai mult moduli. Și iată cum aș o să gândesc atunci. Zic așa. Modul din 7x minus 1 plus sau minus 2 modul din 3x minus 2 plus 4x minus 3 în modul egal cu mai mic decât 6. Mai mic ca 6. Dacă avem de rezolvat ecuația asta, inecuația asta cu modul, da? Deci am zis 7x minus 1 minus 2 modul din 3x minus 2 plus 4x minus 3. Deci dacă am așa ceva, am să procedez la domenia tabelului variația semnului pentru fiecare modul în parte, dar în aceeași tabelă, da? X de la minus infinit la plus infinit. Să ne închipuim că avem pe 7x minus 1 primul modul, dar da, privim ca o funcție și devine 0 în ce moment? Când x-ul e 1 pe 7, da, imaginea pe funcția asta este 0. Dau aici negativ, că dacă dai pe 0, imaginea este un număr negativ. Și plus după aceea. În sfârșit. Celălalt modul. 3x minus 2. 2 pe 3. În 2 pe 3 este 0. Deci 2 pe 3. Din coace de... 1 pe 7 sau înainte? Cum pun unde să pun pe 2 pe 3? O șeptime și face 2, 3. Deci avem de comparat numerele 1 pe 7 și vecinul său 2 pe 3, da? Ar veni în stânga. Amplific 20, aici cu, da, amplific cu 3 și din face cu 7. E ca și cum aș compara pe 3 pe 21 cu 14 pe 21. 3 pe 21 e mai mare. Deci 3 pe 21 e mai mic? E mai mic, pardon. Decât 14 pe 21. E de fapt o șeptime e mai mic decât 2 pe 3. O șeptime e mai mic decât 2 pe 3 pe aici, da? Da. Asta vreau să clarific. Deci 0, stânga minus, dreapta plus și hai să vedem. 4x minus 3. 4x minus 3. 3 pe 4. Deci 3 pe 4. Cât am zis? 2 pe 3. 2 pe 3. Și cât acum? 3 pe 4. 3 pe 4. Între 2 pe 3. Hai să scriu așa. Între 2 pe 3 și 3 pe 4. Care ar fi mai mare? Păi ar veni 4 pe 8. 8 pe 12. Față de vecinul 9 pe 12. E mai mic asta. E mic. Adică 2 treimi e mai mic decât 3 pe 3, da? Da. Adică 3 pe 3 îl pun după. De acord? Da. Și facem și spunem 0, stânga, tot așa va fi minus dacă dă valori. Și pe urmă plus. Și acum o să începem discuția. Primul interval pe care îl avem la dispoziție este minus infinit 1 pe 7, da? Da. Că vezi, s-a rupt intervalul în multe subintervale. Una, două, trei, patru cazuri poate fi. Da. Deci cazul întâi. Cazul întâi. X aparține de la minus infinit
la 1 pe 7. Închis. Dreapta închisă. Ine când devine. Două. Inecuația devine. 7x minus 1. Ce semn are pe zona asta? Minus. Ce facem? Minus 7x plus 1. Minus 7x plus 1. Minus 2 pe lângă. Am ajuns la al doilea modul. Cum este 3x minus 2? Negativ. Negativ. Schimbăm semnul. Da. Minus 3x plus 2. Plus. Am ajuns la următorul modul. Cum este? Negativ. Îi schimbăm semnul și zicem minus 4x plus 3. Mai mic așa. E echivalent cu lucrurile acum. Minus 7x minus 4 minus 11 și x. 1 și cu 3 face 4. 4 plus 6x și minus 4, da? Mai mic ca 6. E echivalent cu. Minus 5. Minus 5x. Mai mic ca 6. Mai mic ca 6. X mai mic decât 6. X mai mare. Atenție, că aici e păcălea rapide. X mai mare decât 6. Minus 6 pe 5. Adică X aparține de la minus 6 pe 5 la plus infinit. Și noi aici v-am spus așa. De la minus, scrim de sub. Despre X am clarificat că vin de la minus infinit până la 1 pe 7. 1 pe 7 închis. Din cele două facem intersecția. De la minus 6 pe 5 la 1 pe 7. Deci răspundem că X aparține de la minus 6 pe 5 la 1 pe 7. 7. Și la 1 pe 7 închis. Asta este soluția cazul 1. Da? Pentru cazul 1. Soluția. Și așa facem. Cazul 2, cazul 3, cazul 4 și în sfârșit. Și la sfârșit le reunim toate. Uneori se lipesc și dă un interval mai mare, altor rămân așa. Da? Într-o altă situație, când nu se lipesc, rămân așa. Ce am vrut eu să-ți spun? Că metoda aceea care am aplicat-o acolo, că 3x minus 5, când e un singur modul, merge. Da. Și e de gradul 1. Că dacă e de gradul 2 acolo, trebuie făcut semnul, făcut treaba. Scap din modul, făcând tabelul de variație a semnului de fiecare parte. Așa, dragilor. Ei, subiectele astea îmi plac. Urmez foarte mulți cu mult interes, vreau să spun. Și am avut, am dezvoltat ce? Am plecat la un modul care mi-a dat tot și am pus de primul modul și am pus la punct o chestie. Care e de uzură. Noi am discutat și am mai spus. Aura și Coadi, când au terminat și l-au ajuns la nivelul acela, am întors înapoi pentru a merge la facultate. Deci nu-i joacă. Deci chestiuni de astea pot să scape. Deci de aceea trebuie să mers cu temelia. Te-ai dus, e foarte bine că te-ai dus, dar trebuie muncit foarte mult, jos, ca să poți ajunge la unitate. Da, curajul de a te fi dus și de a fi făcut în loc de 0-0, ți-am zis. 0-0-0-0, foarte mult. Am fost, care am ieșit ca puntaj pe locul 8 din 12. Și da. Următoarea ar fi, v-am zis, Aura, am fost 3 în școală. Uh-huh. Aura a făcut 6 și a fost o colegă care a făcut 7. Da. Maximul care l-au făcut a fost 12 puncte. 12 puncte. Fiecare, câte? 4 subiecte ați avut. Da, 4 subiecte. 4, 7, 28. Da. Deci din 28 de puncte, 28, maxim 12. 12, atât au făcut. Uite, asta vreau să spun, înseamnă că e generație destul de modestă. Da? Când spuneam eu că era la Deașul, de la Chandler, de la Onești, care făcea el și nu mai făceau decât așa, pe aici pe acolo. Mi-amintesc că acum, apropo de chestia asta, genem vreo Adi, în clasa 12-a, după ce am luat la matematică, i-a spus, domnul Ginte, eram și dirigintele lui, domnul Ginte, dar vreau să mergi la informatică. Și eu zic, hai mă, zic la informatică, nu ai probleme. M-au dat afară de pe sală să nu fiu eu pe acolo, să nu se întâmplă, să facă nu știu ce minuni. Ești oameni fără minte. În sfârșit, am plecat pe stradă. Când m-am întors într-un târziu, iese unul dintre ei, profesorul Păduraru.
Deci, băi, Ioane, dar ce faci tu ăsta, că ăsta știi tot? N-am găsit nicio întrebare să-l dăm în brucar. Deci, fac tot ce l-a pus să facă, a făcut. Și din 20 de puncte, el a făcut 17, din 20 de puncte, l-a scris, iar la proba practică, la ce proces, așa, făcea tot. Și era după el unul de la Vrânceanu cu 8 puncte. Deci 17 și primul, al doilea cu 8. Fali destul de mare. Și atunci mergea câte unul pe județ, la clasă, câte unul la faza națională, și atunci a avut dublă calificare. Și matematică și informatică. La faza națională. Și am avut un moment destul de dificil. Aura mi-a spus, tată, fii atent, că Adrianul ăsta nu mai vrea să meargă la matematică, ci vrea la informatică. Zice, vezi cum faci? Dar zic, nu mă spui că se dau în același timp, în acea zi. Și eu m-am dus la clasă și am spus, Adi, îți dau o zi una de alta. Și azi se dă matematica la Buzău, s-a organizat, și pe urmă la Iași, a doua zi. Și a zis, bine, atunci mergi la amândouă. Bun. Dar minciunea putea să ține cât? E o problemă. Și atunci, cu două săptămâni înainte de... Coșa era inspector general, inspector de specialitate, și răspundea și de informatică. Și mă sună și domn profesor, știți, trebuie să vă decideți cu Adi. Ori la matematică, ori la informatică, ne-ați blocat un loc. Ar merge ăla de locul 2. Adică să decideți ca să vedem unde rămâne locul liber. Și atunci am zis, nici nu scutăm la matematică. Și, da, nu știam, se ținut într același zi și era o problemă. Și acum am venit, cu două săptămâni am spus, Adi, o să la inspectorat acum și mi-a zis, să țin în aceeași zi. Ai nicio problemă. Dar m-am luat gura pe dinainte și uite ce am zis, matematică. Mă duce singur. Da, foarte hotărât. Mă duce singur. Aia duce singur, bă, ce să fac? Acum, el se sesizează de ceva, că nu e în regulă, că eu nu lucram deloc la informatică, lucram la matematică. Tot mă spuneam, dar nu lucrăm ceva la matematică. Da, băi, Adi, dar tu știi că la informatică, eu știu așa, de chisuri de alea. Și la matematică nu lucrăm, că dacă știi matematică, faci dincolo. Cum ai făcut la faza județeană? De ce ai fost pe locul întâi la faza județeană? Păi, mi-a venit o chestie de la matematică și am făcut-o așa. Vedeți? Matematică, dacă știi, altă treabă mergi. Atunci, sau mai e, ce spune? A, deci când merg la matematică, tot de asta. El făcea echipă cu Aura, anul 1-2. Și eu țineam foarte tare la echipă. Nu unu. Așa avem echipă 62 și la clasa 10 avem alți doi. Și ei lucrau în paralel. Era foarte important să ai echipă. Așa că, spun de faptul că subiectele sunt cele care trebuie să selecționeze pe cei mai buni. Uneori sunt situații când generația n-ai niciunul. Bună, acolo la voi, dacă din 27 puncte s-au făcut numai 12 s-au făcut. 12 puncte. Eu, ca inspector de specialitate, nu mi-aș asuma riscul să mă duc un copil la faza națională, care a făcut aici la faza județeană doar 12 puncte. Acolo face 0-0. Și nu e comod. Cei care reușesc acolo să facă două probleme, spart două probleme, așa vorbim într-un limbaj de asta, care spart două probleme, au șanse foarte mari. Foarte rar sunt cazuri când toate patru se fac la faza națională. Așadar, hai să ne întoarcem la probleme. Astăzi, următorul subiect. Așa. Pentru ce valori ale lui M, vârfurile parabolei din familia de funcții Fn. Cine este M? Așa încât? Vârfurile parabolei din familia de funcții Fn. Fn, da? Fn. N, cu N? N. Da, și N să cereți, nu? Fn. Păi, dacă cer pe M, M este să fie. Da. Deci, cine este M? Așa am scris, Fm de X. De X egal cu X pătrat minus paranteză rotundă 2M minus 1. Așa.
pe lângă x, ori x, da, plus m pătrat, se află pe dreapta 4, pe dreapta de ecuație, 4x minus 4y plus 1 egal 0. 4x minus 4y plus 1, plus 1 egal 0. Deci, să găsim familia, din familia asta de parabole, să le găsim doar pe acele, adică să, practic, să le găsim pe M. Da. Că dacă locuiești pe M, sunt subînțelege că ai găsit funcția respectivă. Da. Da? Încât vârfurile să fie, să vedeți ce e relația asta, adică coordonatele vârfului. Da. Și vârful parabolei, ce coordonate are? Vârful parabolei, minus B supra 2A. Și minus delta asupra 4a. Asta sunt coordonatele vârfului. Dar de unde vine asta? Nu-ți mai amintești. Nu-ți amintești când altul nu s-a făcut. Nu s-a făcut, fie că tu ai fost la umană și... Da, matematic acolo. Da. Uite, funcția de gradul 2 arată așa, f de x egal cu a x pătrat plus b x plus c egal cu a pe lângă x plus x pătrat plus b supra a cu x, am mai făcut într-o seară, plus c pe a, egal mai departe cu a pe lângă, formăm un pătrat perfect, am pătrat x pătrat la aici, plus de două ori b supra 2a, 2b supra îmi trebuie de ori prima parte, mulțumim cu a doua, da? Da. De 2 ori x, 2, hai să zic așa, 2 x ori b supra 2a. Ca și m-am mulțumit și am mulțumit cu 2. Da? Plus b pe 2a la pătrat, ca să formez pătratul perfect. Da? B pe 2a la pătrat, minus b supra 2a tot la pătrat, și plus c supra a. Și iată f de x arată egal cu a pe lângă x plus b supra 2a totul la pătrat. Deci vine x plus b supra 2a la pătrat, din nou la pătrat, da, plus minus, minus, a, scot, era minus b pătrat minus 4ac, da? Da. Supra 4a pătrat. 4a pătrat. Și când înmulțim cu a, egal mai departe cu a pe lângă x plus b supra 2a la pătrat și plus, minus, minus. Din frate, delta b pătrat minus 4ac, nu? Da. Delta supra 4a. Și iată forma strânsă. Avem că f de x egal cu a pe lângă x plus b supra 2a la pătrat minus delta supra 4a. E, dacă egalăm aici cu 0, cea mai mică valoare, pe, când au ipozit, cea mai mică valoare pe care o ia, este minus delta pe 4a, când x e egal cu minus b pe 2a. Deci, dar în momentul în care egalăm asta cu 0, la pătrat face 0, da, și rămâne minus delta supra 4a. Deci, x egal cu minus b supra 2a și y în timpul ăla este minus delta pe 4a. Astea sunt coordonatele vârfului parabolei. Da. Da? Cel mai de jos sau cel mai de sus de punct depinde cum au e pozitiv sau e negativ. Iată, minus b pe 2a și minus delta supra 4a. Este x-ul pentru care se realizează minus b supra 2a. Și valoarea minimul sau maximul este minus delta supra 4a. Adică autorul aici a vrut să vadă așa. Știm noi coordonatele vârfului. X indice b, x-ul vârfului egal cu minus b supra 2a. Și egal în cazul de față cât este? 2m minus 1 supra 2. Da. Deci 2e minus 1 supra 2. Iar y cu vârfului este egal cu minus delta supra 4a și egal mai departe cu
minus, până în fața infracției minusul. Da. Și vine 2 e minus 1 la pătrat. 2 e minus 1 la pătrat. Minusul la pătrat face plus pe ale rău. Da. 2 e minus 1 la pătrat. Minus 4 ori 1 ori e pătrat. Da. Supra 4. Și egal mai departe cu 4 e în pătrat. Da? Da. Minus 4 e plus 1. Minus 4 e în pătrat. De acord, da? 4 e în pătrat, 4 e în pătrat. Supra 4. Supra 4. Și face minus, dar mai are și o minus în față. Da. Adică plus e minus 1. 4 e minus 1, ca să băgăm minus 1. 4 e minus 1, deci 4 e minus 1, totul pe 4 este cine? Y cu vârful. Și acum, X-ul vârfului îl avem. X, V, egal cu... Alo? Da? N-am sunat la lecție, s-a terminat. Aha. S-a terminat acum, pe bateria, să văd. Pe la mine instalația merge. Înseamnă că e o defecțiune în... să vorbesc cu Ionuț, să uite. Da, să uite Ionuț. Eu nu mă pricep ce să fac dacă... Da. Gata, mersi frumos. Mai vezi sunori? Da, m-a sunat soția din America. Se uită la lecții, bănuiesc, și zice, n-ai sunori. Ia să vorbesc cu Ionuț. Dar nu se aude deloc sau se aude foarte încet, probabil? Nu cred. Ar trebui să se audă bine, dar de ce nu se aude, nu se mai aude? Văd că e roșu acolo. Ori n-ar trebui să fie roșu. Cu pauză, nu ce, nu? Lasă, lasă așa, lasă așa. Să vedem ce s-a întâmplat. Roșu și aici, dar sunt întâmplat cu o defecțiune. E, acum s-a audit. Da. Da? Că se s-a apărut verde aici, se uită urmă și chestia asta. Da. Când e roșu, e o problemă. Așa. Da, sper să s-audă acum. Deci X-ul vârfului, îl știu că este cât... X-ul vârfului este 2M minus 1 pe 2. 2M minus 1 pe 2. Iar Y cu vârful... 4M minus 1 supra 4. 4M minus 1, totul pe 4. Și acum am văzut în ecuația dreptei, iar la 4X minus 4Y plus 1, da. 4X, XV, că dacă vârful trebuie să verifice, 4XV minus 4YV este egal cu 1. Ce așa însemna? Echivalent 4 ori X-ul vârfului. 2M minus 1, totul supra 2. Minus 4 ori 4M minus 1 4 M minus 1 supra 4. Așa. Și nu, plus 1. Minus 1. Era plus 1 egal cu 0. Plus 1 egal cu 0. Hai să scriem așa. Egal cu 0. Echivalent cu. Și acum, 2 cu 4. Plus 1, da? Trebuie să-i plus 1 da. Egal cu 0. 2 cu 4 e acela. Rămâne 4 cu 4 de aici. 4M minus 2. Și vine 4M minus 2. Minus... Uite, tata să mă uită și așa când se mai întâmplă de chestii de astea, da. Să uite, să ne atenționeze că da. Este important. N-avem control altfel, da? 4M minus 2 minus 4M plus 1. Așa este, nu? Da. Plus 1, plus 1, egal cu 0. 4M, 4M se reduc și vine minus 1. Da. E adevărat. Adevărat. Înseamnă că poate, într-adevăr, coordonatele vârfurilor din această familie verifică ecuația dreptei. Da. Dacă însă rămânea M, găseam pe M și spuneam numai acea parabolă, coordonatele acelei parabole verifică ecuația dreptei. Mai există o formulare foarte interesantă. Să se afle locul geometric al vârfurilor parabole. Adică ce înseamnă asta? Nu știi că
verifică o dreaptă. Doar știi așa, că X-ul vârfului este ceea ce am obținut mai devreme, Y-ul vârfului este așa, și de aici se scoate M dintr-una și introducem cea de-a doua. Și eliminând pe M, apare relația asta. Și atunci îți dai seama, este o dreaptă. Da. Foarte frumoasă problema când se cer locul geometric ca interpretare. Deci, scrie din nou o altă formulare, o formulare, formulare interesantă, să zicem. Să se afle locul geometric al vârfurilor familiei de parabole. Să se afle locul geometric al vârfurilor familiei de parabole. Cum procedăm? Se elimină, scriu x, x egal cu 2e minus 1, x egal cu 2e minus 1 pe 2, y egal cu 4e minus 1 pe 4, și prin eliminarea lui m, se obține relația 4x minus 4y plus 1 egal cu 0. Și atunci înseamnă că locul geometric, adică ce desenează vârfurile când e parcurge, este o dreaptă. Locul geometric este o dreaptă. Dar suma primilor 10 termeni din două progresii aritmetice. Suma primilor 10 termeni din două progresii aritmetice, da? Știu că era o formulă. Sn egal cu ceva. Păi, hai să ne amintim. Astea sunt lucruri foarte, foarte importante care merită făcute, știi? Că da. Multă lume ne poate urmări și le facem un serviciu. E când la speculație de cele te-ai prins, nu te-ai prins. Asta e problema. Mulți zice, da, lasă-mă pace cu porcările astea. Hai, zicem, să se afle. Suma primilor 10 termeni pentru 10 termeni. Deci, ies 10, da? Din progresia ies 10 egal cu cine? Din progresia A, N, 1, 4, 7 puncte. Progresia aritmetică, da? Parcă spun două puncte sus, două puncte jos sau un punct? Nu, un punct un la aritmetic și la geometric spun două, da? Da. Progresia aritmetică în care spui tu că sunt așa termene. Cum sunt? 1, 4, 7 puncte puncte. 1, 4, 7 puncte puncte. Rația este 3. Deci, A1, înțeleg că A1 este 1. Rația egal cu 3. Și atunci îți trebuie știută formula. Ce la program? Ne-am mai dat într-o seară. Să mai ții minte? Când am făcut progresia aritmetică, progresia geometrică și am fost acolo. Hai să mai dau o dată. Deci, la progresie AM în progresie aritmetică și aici progresie geometrică. Progresie geometrică. Trebuie știut relația care se află între termeni. Și asta e și definiția. Un termen al N se obține din cel din față, din AN-1, plus rație. Din coace, al N se obține din cel din față, AN-1, ori rația. Ori Q, să zicem, rația e Q, da? Da. Deci de aici se adună, dincolo se mulțește. Pe urmă, o definiție care este echivalentă, o proprietate care este echivalenta definiției. Un termen oarecare al n-lea egal cu a n minus k plus a n plus k pe 2. Adică un termen este semisumat de celor la egală distanță. Da. Când sunt 3, 1 cu 7 pe 2 face 4. Dacă sunt mai mulți, tot așa. 4 scuze. 10 ar fi, da. Nu? 10, 13, 15, nu 15, 16. 16. Ei, luăm pe 10. 10 egal cu 7 și cu 13 pe 20, 2. 20. Tot 10 egal cu 4 plus 16. Da. Da? Pe 2. Semisumă la egală distanță. Iar la progresia geometrică al n-lea,
Înseamnă... Semiprodus, nu? Nu. Nu. Înseamnă radical de ordinul 1. De ordinul 2. Radical de ordinul 2. Nu mai pun inițiile. Da. Din a n minus k, ori fa n plus k, este un termen la care l-a pătrat. L-a pătrat. Egal cu produsul vecinilor la egală distanță. La produsul vecinilor. Se poate demonstra asta. Două formule. Una, două, trei. Forma termenului general. Aliena este egal cu AN cu A1 plus N minus 1 frații. Deci, al doilea se obține de A1 plus rația. Al treilea din A1 plus două rații. Deci două intervale. Da. Da? Iar aici, aliena egal cu A1 ori Q la N minus 1. E tot înmulțit cu Q, deci Q la N minus 1. Și 4, SN, egal cu A1 plus AN, o jumătate din termene care sunt, ori N pe 2. Deci primul plus ultimul, ori jumătate din ei, cum a făcut Gauss. Primul plus ultimul, da. Iar o progresie alimentă cu rația 1 acolo. Da. Da? Deci asta e. Da. Iar aici, SN, egal cu A1, înmulțit cu 1 minus Q la N supra 1 minus Q. Sau Q la N minus 1 supra Q minus 1. Am demonstrat-o, o găsești acolo în caietelul. Da. Duceți în urmă că dacă tot repetăm ce am făcut ieri și nu reținem niște lucruri, demonstrațiile trebuie să reținem, uite, ca să fie da. Clar. Deci, aici e problema asta. Am pe A1, am rația, da? Da. Ei, ies 10, uite la formulă, ies N, ies 10 cât ar fi? Ies 10 egal cu A1 plus A10, totul de mulțit cu 10, pe 2. Da, ori 10 pe 2. Sau A1 plus AN, ori totul mulțit cu 5. Da, mai departe cu A1 plus A10. A10, pardon. Așa, totul de mulțit cu 5. Aflăm A10. Așa, A10 egal cu? 10, A10. A9 plus A11 pe 2. Înseamnă A1, adică A1 plus 9 rații. Da. 9, iar. Și egal cu A1 care este 1, plus 9 ori 3. Și face 27 și 1, 28. 28. Este cine? A10. A10. Și acum mă duc și înlocuiesc. Ies 10, este egal cu 1, plus 20. 8. Tot de mulțit cu 5. Stai, dar am un, A1 plus 9 rase, da. Deci A1 plus 28 ori 5. Face 29 ori 5. 145. 100 cât ai zis? 45. Și cu asta am aflat. Ce mai cereți? Și la BN, tot o progresie aritmetică. Tot. Suma primelor decimi. Este tot aceeași problemă, dar cu probleme la alte progresii. Da. Așa. Mai am două exerciții. Asta văd. Fie x1 și x2, soluțiile ecuației. X1 și x2, soluții ecuației. Care e ecuația? 3 log pătrat din x pătrat. Deci, 3 logaritm decimal pătrat din x pătrat, x pătrat minus logaritm decimal din x da. Minus 1 egal 0. Și ce ai avut aici? Să se calculeze logaritm decimal din x1 ori x2. Așa. Deci, mi se cere logaritm decimal din x1 ori x2. Egal cu 5. Și aici ce problemă ai avut tu de lucru să faci? Nu știu, probabil nu mi-a la calcul ceva. Păi știu de ce nu ți-a dat. Că știu o proprietate, logaritm din x pătrat este ăsta în față. Dar trebuia să vezi așa. 3 ori logaritm din x pătrat, totul la pătrat. A. Da? Și când iese 2 ori aici în față, îl ducăm la pătrat și din 4. Și ori 3, 12. Da. Deci 12 x pătrat, ori l-ai scos pe 2 în față, 2 ori 3, 6 și... Stai pe altă, vezi? Vezi unde poate lovi? Hai, stai. Deci 12,
12 logarit pătrat. A putea să luăm cu un T ca. Sigur că da. 12 T pătrat. 12 T pătrat minus T minus 1 egal cu 0. Și înseamnă T1, 2 egal cu 1 plus minus radical din P pătrat. 1, 1 minus 4, 2, 48. 1 plus 48. Supra 2A. Supra 24. 24. Și egal cu 1 plus minus 7 supra 24. Și eu înseamnă o dată T1, da? T1 egal da. Cu 8, 8 pe 24. Pe 24, 1 pe 3. 3. Și minus T2 egal cu minus 6. Nu așa bine? Da. Minus 6 pe 24. Da. Și înseamnă minus 1 pe... pe 4. Minus 1 pe 4. Și întoarcem la substituții. Cine a fost T-ul? Logaritm din X egal cu 1 pe 3. De unde rezultă că X egal cu 10 la 1 pe 3. Adică indicii 3 din 10. Și logaritm din X egal cu minus 1 pe 4. Rezultă că X egal cu 10 la minus 1 pe 4. Adică egal. Să lăsăm așa. X1 egal cu 10 la 1 pe 3 și 10 la minus 1 pe 4. Și atunci, tu ai avut în problemă logaritm X1 ori X2, da? Da. Și egal cu logaritm din X1, adică 10 la 1 pe 3, ori 10 la... minus 1 pe 4. 10 la minus 1 pe 4. Și egal cu logaritm din 10 la 1 pe 3 minus 1 pe 4, nu? Da. Se adună exponenții 1 pe 3 minus 1 pe 4. Și egal cu logaritm din 4 minus 3, 1 pe 12. 10 la 1 pe 12, care e egal cu 1 pe 12. Logaritm din 10 face 1, da? 1 supra 12. Și cu asta am făcut și acest exercițiu. Mai unul? Da. Fie dreptele D1 și D2. Fie dreptele D1 care... de coordonate x plus y minus 2 egal 0. De ecuație, zic. De ecuație. Iată, de ecuație x, x plus y da. Minus 2 egal cu 0. Și D2. Și D2 de ecuație 3x plus 4y minus 5 egal 0. Și avem punctul P de coordonate x0, y0, ce aparține dreptei de 1. Avem punctul P. Punctul P de coordonate x0, y0, 0. Și aparține dreptei de 1. Așa. Aflați coordonatele punctului P din cardanul 2. Deci ne trebuie coordonatele punctului P. Asta e, nu? Da. P aparținând lui 2, da. Cardanul 2. Știind că distanța de la ce P... ce înseamnă, deci? Dacă e ca, în cardanul 2, cum este X-ul? X-ul e negativ. Și Y este pozitiv. Așa. Știind că distanța de la P la D2 este 1. Distanța la P la D2, D2 este egal cu 1, nu? Da. Așa. Păi ce înseamnă că coordonatele, punctul e pe dreaptă? Punctul e pe dreaptă, dar și mai dacă coordonatele verifică ecuația dreptă. Adică X0 plus Y0 minus 2 egal cu 0. Asta a vrut să spun autorul. Da? Deci un punct este pe dreaptă. Înseamnă că tot timpul x-ul drept este x-ul punctului y. Deci coordonatele verifică ecuația respectivă. Și distanța de un punct la o dreaptă. O știm. Distanța este egal cu... cât era egal? Modul din? Modul din ax0 plus bx0 plus c. Adică... deci din ax0 plus bx0 plus c. Modul din asta. Da. Supra radical din A pătrat plus B pătrat. Așa, A pătrat plus B pătrat. Și egal cu modul din... la ecuația a doua. Da.
Deci, zicem, au i 3 aici, da? Da. Deci vine modul din 3, i 0, plus 4, y 0, minus 5, totul supra, 9 cu 16, 25, 5. Și egal cu cine distanța asta? Distanța egal cu 1. De la P, egal cu 1. Da. Și ce ar însemna? Cu modul din 3, 0 plus 4, y 0, minus 5, egal cu 5. La care mă adaug. Dar ce înseamnă cu modul egal cu 5? Înseamnă că expresia dintre pare, 3, 0 plus 4, y 0, minus 5, egal cu plus minus 5. Da? Egal odată cu plus 5, odată cu minus 5. Da. Deci avem două situații, două sisteme. 1. X0 plus Y0 minus 2 egal cu 0, la care adaug 3X0 plus 4Y0 minus 5 egal cu 0, sau minus 5 egal cu 5, foarte bine. 5. Așa. Și o altă variantă, aceeași primă ecuație, X0 plus Y0 minus 2, supra 3x0 egal cu 0, am găsit. Da. 3x0 plus 4y0 minus 5 egal cu minus 5. Ai un sistem de două sisteme, două ecuații, două negozii, banal. Da. Și îți alegi pe cel în care x-ul e negativ și y-ul e pozitiv. Asta termenul. Da. Asta că am găsit. Să nu mă întreb acum de subiectele acelea, că nu mai fac. Da. Da? Îmi dai să mă și o piele acasă de da. Așa? Dar ne ajunge de la ora la care, cât e acum? 9 și? Este ce. Da? Nu am băgat. Am dus și pe aceea. Opresc aici. Da, oprim. Oprim tot.